Spathiphyllum, o plantă foarte ușor de cultivat în ghivece și de multe ori ajungem în această situație. Ajungem ca plantele noastre să devină tot mai galbene, să piardă din culoarea verde frumoasă a frunzelor și chiar să nu mai înflorească. Cum putem să refacem și să readucem la viață o plantă care a ajuns în aceste condiții? Dar pentru a înțelege mai bine procedeul de reabilitare a acestei plante, trebuie să le înțelegem pe ele însuși, ce trebuie să le oferim pentru a rămâne tot timpul sănătoase. Odată ce salvăm această plantă, dacă nu știm cum să o întreținem, este degeaba. Va ajunge din nou în aceleași condiții. Spathiphyllum, o plantă ușor de cultivat, o plantă generoasă, are o vegetație abundentă, ca de altfel și o florescență abundentă. Trebuie să ținem cont că toate plantele au un singur scop, de a înflori, de a face semințe pentru a se reproduce. Deci dacă plantele noastre nu fac flori, înseamnă că este ceva ce nu funcționează, este ceva ce nu le oferim. Trebuie să înțelegem de unde provin aceste plante pentru a replica în casele noastre exact aceleași condiții. Condiții de temperatură, de umiditate, fertilizanții pe care trebuie să îi oferim și cum trebuie să le tratăm pentru eventuale boli sau atacuri ale insectelor. Originală din America de Sud, este o plantă tropicală, crește în pădurile tropicale, deci are nevoie de foarte multă lumină, dar nu razele directe ale soarelui. Are nevoie de foarte multă umiditate. În modul ei natural crește și se înmulțește spontan. Fac chiar covoare imense de vegetație cu aceste flori frumoase albe. Sunt mai bine de 30 de specii de Spathiphyllum, începând de la câțiva centimetri până la 1 metru, 1 metru jumătate. Cele mai comune sunt acestea care au o creștere medie, care sunt cele mai adaptate și cele mai cultivate la noi în apartamente. Înțelegând toate aceste condiții de dezvoltare în mediul ei natural, deci trebuie să o poziționăm într-un loc foarte bine luminat. Razele solare pot să-i ardă frunzele pe timpul verii. Dacă poziționăm aceste plante într-un loc luminos, cu soare pe timp de iarnă, este foarte bine. Dar atenție, vara încercăm să protejăm frunzele, filtrând razele solare cu o perdea. Cum procedăm la udarea acestei plante, la Spathiphyllum? În primul rând trebuie să ținem cont de calitatea apei. Nu trebuie să fie direct de la robinet. Atât din punct de vedere a temperaturii, deci nu trebuie să fie foarte rece, dar și din punct de vedere a calității apei. Nu trebuie să fie cu clor. Deci lăsăm apa la declorat pentru 24-48 de ore într-un vas deschis. Udăm întotdeauna în partea de sus. Lăsăm ca apa să se scurgă. În caz că ajunge apă în tăvița de sub ghiveci, această apă o golim. Pentru că apa stagnantă care rămâne în tăviță pot să producă putregaiuri la rădăcini. Cu toate că Spathiphyllum iubește foarte mult umiditatea, mediul ei natural este foarte umed, trebuie să ținem cont că de la udare la alta, substratul trebuie să se usuce puțin în suprafață, nu trebuie să fie tot timpul îmbibat în apă. Deci, cu degetul putem controla și simțim imediat dacă este umed sau nu. Totodată, nu lăsăm substratul să se usuce în totalitate. Dacă substratul se usucă în totalitate, plantele se vor ofili, bineînțeles că imediat ce îi dăm apă, ele își revin, dar nu putem să facem de multe ori aceste șocuri hidrice. Fertilizările la Spathiphyllum. Trebuie să ținem cont că nu este o plantă ce are nevoie de foarte, foarte mult fertilizant. Deci este bine să achiziționăm, să cumpărăm, deci să ne procurăm un fertilizant pentru plante de interior, pentru plante verzi, dar mergem cu jumătate de doza care este scrisă pe ambalaj. Și totodată, dacă vrem să aibă o florescență mai abundentă, încercăm un fertilizant cu mai mult potasiu. Preferă temperaturi între 15 și 26 de grade. Deci dacă ținem plantele noastre de Spathiphyllum în grădină pe timp de vară, bineînțeles la umbră, avem grijă ca toamna târziu, când temperaturile scad sub 15 grade pe timp de noapte, să le ducem în casă la adăpost. Totodată, temperaturile ridicate, care ajung la 30-35 de grade, sunt tolerate destul de bine de plantă, dar putem să o ajutăm să se hidrateze, nebulizând frunzele. Totodată se și răcorește puțin. Avem grijă ca acest procedeu să nu-l facem de foarte multe ori, pentru că umiditatea care ajunge aici în interior pot să producă boli fungice. Bolile și dăunătorii plantei de Spathiphyllum.
Deci dacă oferim plantei de tot ce are nevoie, lumină, umiditate când este nevoie și fertilizanții acei lejeri, plantele noastre nu se vor îmbolnăvi nici de putregaiuri la rădăcini, de niciun fel de boli fungice, care de fapt este și obiectivul nostru. Iar insectele care atacă de obicei spatifilul sunt păduchele lânos și păianjenul roșu. Putem menține plantele noastre sănătoase cu produse biologice preventiv. Deci, pe linia preventivă este cel mai ușor. Este mai ușor să prevenim decât să înlăturăm acești dăunători. Eu recomand uleiul de nim, pe lângă faptul că înlătură și eventual omoară anumite insecte, dau și un luciu foarte plăcut frunzelor. Odată ce am învățat cum se menține sănătoasă o plantă, putem trece la reabilitarea unei plante, la salvarea unei plante care a ajuns în aceste condiții. Planta care o avem de față este plină de păianjenul roșu și de păduchele lânos. Păduchele lânos îl putem observa pe frunze, atât pe partea superioară cât pe cea inferioară, dar și în interiorul plantei. Aceste mici punctulețe albe nu sunt altceva decât păduchii lânoși. Se vede și această soluție lipicioasă, sunt excrementele păduchelui lânos, deci suntem siguri că este infestat de păduchele lânos. Frunzele care sunt de acest fel sunt înțepate de păianjenul roșu. Păianjenul roșu de obicei stă pe partea inferioară a frunzei, deci cu o lupă am putea chiar să observăm prezența lui. Cum se rănește păianjenul roșu? Păianjenul roșu înțeapă frunza și se rănește cu seva din frunze, dar acolo unde înțeapă se degradează clorofila și devine în culoare galbenă. Cu cât sunt mai mulți păianjeni roșii și înțeapă frunzele, cu atât aceste pete sunt grupuri de înțepături, cu atât mai mult aceste pete sunt mai evidente. Pentru a salva această plantă, trebuie să elimin toate frunzele care sunt afectate, cu o farfecă dezinfectată în prealabil, vin și în acest fel, tai tot ce este degradat, tot ce este uscat, dar mai ales și aceste frunze care sunt foarte atacate de atât de păduchele lânos cât și de păianjenul roșu. Curățată foarte bine planta, se poate trece la spălarea ei. Știm că păianjenul roșu nu iubește deloc apa, deci voi spăla această plantă sub duș sau la ghiuvetă cu apă nu foarte rece și nu foarte caldă, deci împotrivesc apa să fie cam la 18, 20, 22 de grade, deci nu trebuie să controlați cu termometrul, dar trebuie să ținem cont că apa trebuie să fie cât de cât la temperatura camerei. Pentru a nu avea riscul ca tot acest substrat să se spele odată cu planta, am izolat cu peliculă, vedeți, foarte simplu și foarte comod. Limpezind foarte bine sub duș sau la ghiuvetă, scăpăm atât de păduchele lânos cât și de păianjenul roșu. După această spălare se lasă să se zvânte puțin frunzele, după care putem să trecem la strupirea cu uleiul de nim. Sau putem să facem o soluție pe bază de usturoi, 3 căței de usturoi la 250 de ml de apă și stropim toată planta. Este un dezinfectant destul de puternic și un repelent în același timp. În acest episod am învățat cum să salvăm o plantă de spatifilum, cum să o salvăm de la pierdere, dar cel mai important este că am învățat cum să le întreținem în modul cel mai corect, să fie tot timpul sănătoase. În scurt timp și această plantă va deveni la fel de sănătoasă și înflorită ca și aceasta. Trebuie să-i dăm doar timp să se refacă, să-și refacă puterile. Nu există pastile magice, nici aspirină, nici lapte și nici altfel de invenții. Deci dacă oferim plantei condițiile de mediu, aceasta este soluția magică, aceasta este pastila super magică care putem să-i oferim. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!